Ce este bruxismul și de ce trebuie el tratat? Ce ne spun statisticile despre sănătatea mentală și emoțională a românilor din ultimii 2 ani? Ce este educația timpurie și care este vârsta optimă pentru a începe grădinița un copil? Și ce ar trebui să știe româncele despre screeningul mamar în perioada de pandemie? Sunt Consuela Balaș și mă bucur tare mult să vin către tine cu o nouă ediție Mensana, ediție care va răspunde tuturor acestor întrebări. În noul sezon, așa cum bine știi, premiem telespectatorii fideli, așa că împreună cu Maur Imobiliare ți-am pregătit 7 weekenduri de vis la Brașov. Urmărește emisiunea preferată și scrie în comentariile postării de concurs pe pagina de Facebook care este emisiunea preferată și încarcă o fotografie cu televizorul tău pe postul HTTV și intri automat în concurs. Dă like și share pagina de Facebook pentru a afla detalii, dar și dacă ai câștigat, dar și pentru a-ți ajuta prietenii să meargă într-o excursie la munte. Mult succes! Bruxismul este o afecțiune caracterizată prin scrâșnirea, frecarea sau încleștarea dinților. Treptat, acest obicei poate duce la apariția durerilor de dinți sau la sensibilitate dentară, dar și în unele cazuri chiar la tocirea dinților. Pe măsură ce boala avansează, țesturile dentare sunt afectate și apare retracția gingivală. Prevenim înainte de a trata, de aceea îți recomandăm o vizită la medicul stomatolog pentru a nu te confrunta cu următoarele probleme ulterioare: deteriorarea dinților, a coroanelor dentare sau a maxilarului, dureri de cap, dureri faciale sau afecțiuni ale articulației temporomandibulare. Îngrijorări, supra-solicitare, stresul de a se ajunge la orice. Corpul trebuie să găsească modalități de a scăpa de toți nervii de zi cu zi și strângerea dinților este una dintre ele. Dar în exces și fără tratament poate duce la probleme semnificative, chiar și dincolo de uzura dinților. Ce este bruxismul? Bruxismul este scrâșnitul din dinți. Da? Adică ați văzut oameni care strâng din dinți și vedeți musculatura feței că lucrează chiar și în timpul zilei, mai ales atunci când vedeți că este concentrat. Bruxismul este de 2 tipuri, diurn și nocturn. Cel mai frecvent este cel nocturn și, în general, pacientul nu își dă seama că suferă de bruxism. Persoana care doarme lângă el sau persoanele din jur îi vor spune că strânge din dinți și că scoate zgomote. Bruxismul diurn este momentul în care strângem din dinți în timpul zilei când ne concentrăm asupra unor lucruri sau când suntem nervoși. Amândouă sunt patologice pentru că au efecte negative asupra dinților. Articulația care leagă maxilarul de craniu se numește articulație temporomandibulară. Pentru a o localiza, puneți degetele în fața urechii și atingeți bila care se mișcă atunci când deschideți și închideți gura. Persoanele care strâng prea mult dinții au disconfort în acea zonă, care poate radia în cap, ureche sau gât. Bruxismul pe termen lung va duce la tocirea dinților, unde avem probleme de aspect. Da? O să vedeți oameni cu dinții foarte tociți, foarte mici ca și înălțime, cu un aspect agresiv. Dacă vorbim doar de probleme de aspect, suntem încă bine. Putem vorbi de probleme de parodontopatii, da? Ca urmare sau, afectarea parodonților, afectarea osului și a ligamentelor din jurul dintelui, ca urmare a depunerii unor forțe nenaturale asupra dinților. Da, este unul dintre efectele negative ale bruxismului. Cu cât dinții sunt mai aliniați și mai omogeni, cu atât veți provoca mai puține daune la strângere. În timpul bruxismului din timpul zilei este important să conștientizați când strângeți dinții și apoi încetați să o faceți. Ce metode de tratament avem disponibile pentru bruxism? Metodele de tratament disponibile sunt puține. Ca și stomatolog, cel mai des folosesc gutierele de bruxism. Dar, la baza bruxismului este, de fapt, stresul. Și atunci noi tratăm, de fapt, efectul, nu cauza. Recomandarea este să nu mai fim stresați. Deși adulții sunt cei care se plâng de prezența stresului în viața lor, iar bruxismul este o cauză a stresului, ar fi eronat să credem că doar după o anumită vârstă începem să strângem din dinți. Copiii dezvoltă și ei bruxism? Este îngrijorător?
În general nu. Apare la copii, apare mai ales când au dentiția temporară. Dinții vor schimba. Dacă rămâne, adică dacă el va apărea și cu dentiția definitivă, atunci există o problemă și trebuie să înțelegem de ce este stresat copilul. Cum miturile își fac des prezența și în medicină, ne-am propus să setăm valoarea de adevăr a câtorva dintre ele. Primul mit ar fi acela că după o anumită vârstă este absolut normal și natural ca dinții să fie tociți, scurtați. Nu este un fenomen normal. Dacă vorbim de o persoană de 80 de ani, poate da. Dar la 50-60, dacă avem dinți în gură, ar trebui să arate binișor. Adică nu pot să zic că bruxismul este natural sau normal la vârsta de 50-60 de ani. Este oare adevărat că bruxismul este mai des întâlnit iarna? E un mit. Dacă vreți să ne referim la faptul că iarna tremurăm și strângem din dinți mai tare, atunci hai să zicem că da, e posibil, dar eu cred că e controlabil. Haideți să despicăm firul de păr în patru. Bruxismul. Bruxismul poate fi și voluntar. Adică o persoană care vine și strânge din dinți pentru că așa vrea el. Da, poate exista chestia asta. Dar în mod normal, oamenii sunt destul de conștienți și își dau seama că își fac rău pentru că dor dinții. În momentul în care stau și strâng foarte mult din dinți, începe să mă doare dintele și să mă doară mucoasa și osul și simt că mă supără musculatura, mă opresc. Și atunci revenim la iarnă, frig, tremur 10 minute, strâng din dinți 10 minute, dar nu cred că mai mult de atât. Un alt mit ar fi acela că bruxismul este un fenomen ereditar, moștenit din generații. Nici vorba. Dacă stresul este ereditar, atunci și bruxismul este ereditar. Tratamentul cu bruxism poate varia în funcție de vârsta pacientului? Joacă vârsta un rol în alegerea soluției de a scăpa de bruxism? Tratamentul este același. Gutieră, vorbim de cabinetul stomatologic. Gutieră. Mai există posibilitatea, dar foarte rar se întâmplă, de reechilibrare ocluzală. Adică unde venim și luăm din suprafața ocluzală a dinților ca să creăm o oarește poziție mai stabilă. Dar gutiera, 99% din cazuri, vorbim de gutieră. La copii nu vorbim nici măcar de gutieră. Nu abuzați de gumă. Mestecarea necesită o utilizare constantă a articulației. Același lucru este valabil dacă mestecați mult timp carne sau alte alimente. Evitați alimentele tari, ca pâinea cu crustă groasă. Nu roade unghii sau pixuri. Par obiceiuri inofensive, dar uzează inutil articulația, împiedicând-o să se odihnească. Care sunt recomandările medicului pentru pacienții care își doresc dinți frumoși și sănătoși, indiferent de vârstă? Recomandări pentru persoanele care cred că suferă de bruxism. O vizită la stomatolog. Dacă într-adevăr suferă de bruxism, se face o gutieră și persoana respectivă va purta gutiera. În 90% din cazuri vor purta gutiera doar noaptea, în timpul somnului. Dacă există și bruxism diurn, va purta gutiera și ziua. Și aici am rezolvat iarăși efectul și nu cauza. Ca să rezolvăm și cauza, trebuie să vedem ce ne stresează. Acum, dacă mă duc la un psiholog în cazul în care nu-mi dau seama eu singur care este problema, nu cred că ar fi o problemă. Adică nu înseamnă că am o problemă psihiatrică, am o problemă psihologică, ca să pun problema așa mai delicată. Bruxismul este o patologie comună, afectând între 8 până la 31% dintre adulți, conform unui studiu din 2017. Pandemia se pare că a favorizat creșterea acestor procente, iar rezolvarea are nevoie de o abordare multidisciplinară, psihologul având un rol important în tratarea cauzelor reale ce produc bruxism. Când vine vorba de posibile cauze responsabile de apariția bruxismului, printre cele mai frecvent menționate sunt malocluzia dentară, tulburările de somn și factorii psihosociali, stresul cronic, anxietatea și depresia, trăsăturile de personalitate obsesive. Bruxismul este specifică mai repede copiilor mai mari și adulților și stomatologul rezolvă doar efectele. Cauzele sunt emoționale, pentru că odată ce ne culcăm în tensiune și creierul nostru alunecând cumva spre undele alfa, da? Adică ieșind cumva de sub controlul mecanismelor de apărare, el încearcă să găsească nocturn soluții la problemele diurne.
Și atunci, în somn, starea mea de agitație și visele, coșmarurile fac să trăiesc și corporal ceea ce mintea mea caută sau mintea mea îmi dă să trăiesc. Creierul nu are imaginar. El încearcă să găsească soluții la probleme pe care noi le dăm. Și atunci apare și bruxismul. Este extrem de important să avem o igienă de viață și o igienă de somn.